Noaptea ne lipsește viața de noapte. Am ajuns să recunosc noaptea pe stradă mașini. La fel ca mine, proprietarilor fug din case și patinează seară de seară. Ne culcăm pe la 4, ieșim pe la 1 și uneori ne mai oprim și intrăm în vorbă. Nu ne cunoaștem prea bine, suntem anonimi, bine mai puțin eu, și nu ne intersectăm în timpul zilei. Frăția nopții. Vârcolaci urbani mânați pe asfalt de ritmuri biologice atipice. Și cu toții ne gândim ce bine ar fi dacă ar exista un cinematograf de noapte unde să intrăm când avem noi chef, unde să se fumeze. Martini, aer condiționat, fotolii roșii imense, fete cu fuste scurte, filme cu bătaie, groază, artă, idiot. Filme pe care noi le cerem conducerii și pe care conducerea ni le aduce. Sau un drive-in. Sau o piscină mare, adâncă, lungă, bună, curată, trampoline și jacuzzi undeva pe malul unui lac fără mârlani, mitocani și curvele lor machiate ca niște curve. Sau un salon de masaj japonez, minimalist, cu gheișe virgine, uleiuri, candelă, anime, hentai, sake și poate ceva bondage sau bucat. Atât. Și cred că ar fi cam bine, nu?